Ia doi mai mari, ia doi rămân. Că vine și sunt gelate. Dacă mai e, dacă nu mai e... Mai ridică, este băutură pe masă, putem și după aceea să Bă, cine e aici? nu mai fugi. Nu-ți place la agitație așa la Alexandra, Andy, vin aici. El stă cu lucrate. Hai să spunem. E casa lui. Scoate maharul și o să rămâne nu așa rău. Ce face bebele? Ce bucuros! Dacă râde, el trebuie să mâine. Are job. Auzi, cine cu minte stă la masă? Și fii atent. Și dă zăpada de pe mașini. Eu frumos vorbești cu mine. Mergi, faci tu știu de bine? Să ții de mână. Ce zâmbăreții. Ce faci? N-are treabă. Nice! Pentru ce? Ce sunt? Mai e cafea. Cu Cristi seamănă. Ia, încearcă. Nu? Se pegă și la masă, de la manierele lor. Cine-s manierat? Ăștia doi aici. Eu i-am spus la bio. Viitorii părinți. Noi venim marți. Cum? Clara. Clara. Adu-și la mulți. Welcome to America. Zăpada, tot e făcut aici. Foarte bine, nu contează. Ne-am mai lăsat Maxia și Cristin, l-au lăsat pe Matei și... Da, el săracul. N-a ieșit. Hai, dansează. Hai că te filmez. Hai, dansează. Michael Jackson. Hai. Nu, hai, nu mai știu. Ești obosit? Ești obosit? Hai. Stai. Nu vrea. S-a rușinat. Da. Pune-l să mimeze. Dan. Semnat ceva. Dar ce zâmbet? Eu mâncam mici. Eu mâncam mici. Mă fundul, mai filmez.